sâmbăta lui Lazar, când Iisus l-a sculat din morți pe bravul Lazar, și cred că la ce ni s-a întâmplat în ultimele luni, putem spune bucuroși că și poporul român s-a trezit din adormire, s-a trezit înainte să plece din această lume, s-a deșteptat, s-a trezit în conștiință și și-a dat seama că trăia într-o mare, mare minciună. Copiii noștri vor fi, slavă lui Dumnezeu, mult mai inteligenți și mult mai capabili decât noi. Trebuie să facem tot ce ne stă în putință ca ai noștri copii să trăiască în țara lor, în România.